administrații pe această componentă, veți avea surprize ce sume au mers pe zona respectivă. Vă pot spune că astăzi am avut o discuție cu... L-am sunat pe domnul inspector școlar, care regret că nu înțelege că atunci când îl sună primarul municipal, îl sună pentru probleme. Și dacă crede dânsul că aceasta va fi colaborarea cu primăria, vreau să spun că se înșeală în interesul învățământului Aradean. Eu am plecat pe al 13-lea an de administrație publică locală și am lucrat cu mulți inspectori școlari. Pentru inspectorul școlar îi spun că am lucrat cu mulți. Și oamenii ca dânsul o să se mai schimbe mulți. Pentru că în acest moment, Guvernul României a tăiat aproape 70 de miliarde. 69,3 miliarde de la salarizare. Eu am chemat finanțele la mine și era normal să discutăm și cu inspectoratul școlar și să vedem de unde se taie acești bani. Dânsul a refuzat, de aceea să-și asume integral ceea ce se întâmplă în salarizarea sistemului de învățământ. În afară că s-au tăiat și bani de la finanțarea salariilor prin hotărâri judecătorești, să primea acel 5% din valoarea pe care au luat-o, ei tot primeau, cred că lunar, 5% și de acolo s-a tăiat. 13 miliarde. Deci de aici încolo responsabilitatea salarizării va fi pentru domnul inspector școlar, sper eu, o mare prioritate. În afară că, știți, data trecută s-au tăiat cheltuielile de personal, cheltuielile de funcționare. Asta înseamnă banii care trebuie să-i plătească la curent, la gen termic, unii la gaz, în funcție de ce au cheltuiel de funcționare. Asta. Deci știu pentru că au costul pe RDF, pentru funcționare, și când v-am spus eu data trecută, la rectificarea din august, s-au tăiat bani la cheltuielile de funcționare. Se va simți acum, că acum vine plata cea mare. La prima factură, da? Prima factură, la întreținere, va veni abia la jumătatea lui noiembrie, dacă a dat drumul la căldură, jumătatea lui octombrie. Deci vine plata facturii importante, va veni în decembrie, pe toată luna noiembrie. E clar, dacă vă întrebați pe mine, clar vor avea datorii. Clar nu se vor cadra. Și există pericolul ca profesorii să nu-și ia salariile integrat? Aici deja e responsabilitatea și răspunsul o să-l dea domnul inspector. După modul în care va repartiza tăierea, că e o tăiere. Acum, haideți să vedeți, la Arad este o tăiere. Dacă vreți, vă fac comparații cu celelalte localități. În ce zonă ne aflăm? La Argeș. S-au dat 123 de miliarde. La învățământ, 110 miliarde. Eu nu cred că așa era de dezechilibrată finanțarea la profesor, astfel încât la noi se ia 69, 70 și la ceilalți se dea 110. Bacău, 163 de miliarde s-a dat. La profesor, 39. Ce sume să vă mai dau? Brăila. 123 de miliarde. Din care 80 în plus
la salarizare. Teleorman, Vrancea. Vrei, Teleorman, ești, știi, da. 76 de miliarde la Teleorman, 29 la salarizare. S-au dat, nu? Da, tot. Nu, noi suntem cu, da, noi suntem cu, la Vâlcea, 179 de miliarde, 97 la salarizare. Gorj. Acum, Gorj, 117 miliarde în plus, 45 la salarizare. Eu cred că plus stadion. Să vă mai dau cifre. Cred că am revenit la anii 2001-2004. Așa cum ați văzut, v-am prezentat prin rectificare de buget faptul că din județul Arad, la nivelul cheltuielor de salarizare a profesorilor, s-au tăiat aproape 70 de miliarde de lei. Împreună cu cei de la finanțe și am dorit noi și cu inspectoratul școlar, am vrut să vedem ce sume vor pleca din municipiul Arad și ce sume vor pleca din alte localități. Lucrul acesta a fost imposibil de realizat, domnul inspector școlar, asumându-și integral dorința de a rezolva el această problemă, astfel cât prin fixul domnul inspector se va repartiza această cheltuială, această tragere de bani, acest minus al județului Arad, astfel încât inspectorul școlar va spune exact cât la sută din salariul fiecărui profesor va merge către Guvernul României.